Bună seara! Propun să punem azi cărțile pe față și să aflăm împreună povestea Micului Prinț. Lui Leon Werth. Le cer iertare copiilor că am dedicat această carte unui om mare. Am o scuză serioasă. Acest om mare este cel mai bun prieten pe care l-am pe lumea asta. Mai am încă o scuză. Acest om mare poate pricepe tot, chiar și cărțile pentru copii. Am și o a treia scuză. Acest om mare locuiește în Franța, unde este foame și frig. Are cu adevărat nevoie să fie alinat. Dacă toate aceste scuze nu sunt de ajuns, vreau atunci să dedic această carte copilului care a fost cândva acest om mare. Toți oamenii mari au fost mai întâi copii, numai că puțini dintre ei își mai amintesc. Așadar, îmi corectez dedicația lui Leon Werth pe când era băiețel. Când aveam 6 ani, am văzut odată o minunată poză într-o carte despre pădurea virgină care se numea Povești trăite. Înfățișa un șarpe boa care înghițea un animal sălbatic. Iată copia desenului. Se spunea în carte: șerpii boa își înghit prada întreagă fără să o mestece, apoi nu se mai pot mișca și dorm vreme de 6 luni cât își fac digestia. M-am gândit mult atunci la aventurile din junglă și, la rândul, am izbutit cu un creion colorat să fac primul meu desen. Desenul meu numărul 1. El arăta așa. Mi-am arătat capodopera oamenilor mari și i-am întrebat dacă desenul meu îi speria. Ei mi-au răspuns: de ce ne-ar speria o pălărie? Desenul meu nu înfățișa o pălărie, el înfățișa un șarpe boa care înghițise un elefant. Am desenat atunci interiorul șarpelui boa pentru ca oamenii mari să poată înțelege. Ei au mereu nevoie de explicații. Desenul meu numărul 2 arăta astfel. Oamenii mari m-au sfătuit să las deoparte desenele cu șerpi boa deschiși sau închiși și să mă ocup mai curând de geografie, de istorie, de aritmetică și de gramatică. Astfel am abandonat, la vârsta de 6 ani, o minunată carieră de pictor. Fusesem descurajat de insuccesul desenului meu numărul 1 și al desenului meu numărul 2. Oamenii mari nu înțeleg niciodată nimic singur și obositor pentru copii să le tot dea explicații. Am fost așadar nevoit să aleg o altă meserie și am învățat să pilotez avioane. Am zburat cam peste tot în lume, iar geografia, e adevărat, mi-a ajutat mult. Știam să deosebesc de la prima ochire China de Arizona. E un lucru tare folositor dacă te-ai rătăci cumva pe timp de noapte. Am avut astfel, în cursul vieții mele, o sumedenie de contacte cu o sumedenie de oameni serioși. Am trăit mult în preajma oamenilor mari, i-am văzut de aproape. Asta nu m-a făcut să am o părere mai bună despre ei. Când dădeam peste câte unul care mi se părea mai isteț, făceam cu el experiența cu desenul meu numărul 1, pe care l-am păstrat întotdeauna. Voiam să știu dacă pricepea cu adevărat, dar îmi răspundea mereu: asta e o pălărie. Atunci nu-i mai vorbeam nici despre șerboa, nici despre păduri virgine, nici despre stele. Încercam să-i vorbesc pe limba lui. Îi vorbeam despre bridge, despre golf, despre politică și cravate. Iar omul mare era foarte mulțumit că face cunoștință cu cineva atât de chibzuit. Am trăit astfel singur, fără a avea pe cineva cu care să stau de vorbă cu adevărat, până ce am avut o pană în deșertul Sahara acum 6 ani. Se stricase ceva la motor și cum n-aveam cu mine nici mecanic, nici pasageri, mă pregăteam să încerc să fac de unul singur o reparație dificilă. Era pentru mine o problemă de viață și de moarte. Abia mai aveam apă pentru 8 zile. În prima seară am adormit pe nisip, la 1000 de mile de orice ținut locuit. Era mult mai izolat decât un naufragiat pe o plută în mijlocul oceanului. Vă închipuiți atunci surpriza mea în zori, când m-a trezit un glas firav și ciudat. Zicea: te rog, desenează-mi o oaie. Poftim? Desenează-mi o oaie. Am sărit în picioare de parcă aș fi fost lovit de trăsnet. M-am frecat la ochi, m-am uitat cu atenție și am văzut un prichindel cu totul extraordinar care mă privea cu gravitate. Iată cel mai bun portret pe care mai târziu am izbutit să îl fac. Însă desenul meu, desigur, este mult mai puțin fermecător decât modelul. Nu-i din vina mea. Fusesem descurajat în cariera mea de pictor de către oamenii mari la vârsta de 6 ani și n-am învățat să desenez nimic în afară de șerboa deschiși și închiși.
M-am uitat așadar la acea apariție făcând ochii mari de uimire. Nu uitați că mă găseam la 1000 de mile de orice ținut locuit. Ori omulețul meu nu mi se părea a fi nici rătăcit, nici mort de oboseală, nici mort de foame, nici mort de sete, nici mort de frică. Nu avea deloc înfățișarea unui copil pierdut în mijlocul deșertului la 1000 de mile de orice ținut locuit. Când am izbutit în cele din urmă să vorbesc, i-am spus: "Dar ce faci aici?" Iar atunci el îmi repetă foarte blând, ca pe un lucru foarte serios: "Te rog, desenează-mi o oaie." Când misterul este prea impresionant, nu te încume să nu-i dai ascultare. Oricât de absurd mi s-ar fi părut acest fapt, la 1000 de mile depărtare de orice ținut locuit și în primejdie de moarte, am scos din buzunar o foaie de hârtie și un stilou. Mi-am amintit însă atunci că studiasem îndeoseb geografia, istoria, aritmetica și gramatica și i-am spus, cam prost dispus omulețului, că nu prea știu să desenez. El îmi răspunse: "Nu-i nimic, desenează-mi o oaie." Cum nu mai desenasem niciodată vreo oaie, am refăcut pentru el unul dintre cele două desene pe care eram în stare să le fac, cel cu șarpele boa închis. Și am fost uluit să-l aud pe omuleț spunându-mi: Nu vreau un elefant într-un boa. Un boa e foarte periculos, iar un elefant ocupă prea mult loc. La mine acasă e totul foarte mic. Am nevoie de o oaie, desenează-mi o oaie." Atunci am desenat. S-a uitat cu atenție, apoi a zis: "Nu, asta e deja foarte bolnavă, fă alta." Am desenat. Prietenul meu a zâmbit amabil cu indulgență. "Vezi și tu, asta nu e oaie, e berbec, are coarne." Mi-am refăcut așadar desenul, dar a fost refuzat ca și celelalte. "Asta e prea bătrână, vreau o oaie care să trăiască mult." Atunci, nemai având răbdare, cum mă grăbeam să încep demontarea motorului, am mâzgălit acest desen. Și am spus într-o doară: "Asta e o ladă, oaia pe care o vrei tu e înăuntru." Am fost însă foarte surprins văzând cum se luminează chipul tânărului meu critic. "Exact așa o voiam. Crezi că oaia asta are nevoie de multă iarbă?" "De ce?" "Pentru că la mine acasă e totul foarte mic." "O să ajungă cu siguranță. Ți-am dat o oaie foarte mică." Își înclină capul spre desen. "Nu chiar așa de mică." "Poftim." A adormit. Și așa am făcut cunoștință cu micul prinț. Vă aștept și mâine. Noapte bună!